Sunt Daniela și vă spun bun găsit tuturor! Mă bucur mult că suntem împreună și astăzi, acum aici, pe canalul Magia Firelor. Sunt onorată și vă mulțumesc pentru aceasta. Astăzi vă propun să facem împreună această coroniță. Este un proiect foarte drag sufletului meu și vreau să vă spun că eu sunt foarte încântată de această coroniță. Pentru mine reprezintă o alegorie a nașterii Mântuitorului. În tutorialul de astăzi fac doar partea de brăduț care îmbracă inelul coroniței. La această coroniță folosesc un inel metalic care are diametru de 25 de centimetri și folosesc un fir Flavia de culoare verde, care este un fir de bumbac mercerizat, special pentru croșetat. Și la acest fir folosesc o croșetă 2,5. Încep prin a îmbrăca coronița. Pentru aceasta, pe lângă firul verde din bumbac, am atașat și un fir din penea. Am simțit nevoia să atașez acest fir pentru că bumbacul, fiind puternic mercerizat, puternic răsucit, lasă goluri prea mari între piciorușe, între firele alăturate. Și acest fir de penea vine și umple aceste goluri. Să începem. Fixez firul, n-are importanță în ce punct al inelului. Înot firul, o singură dată este suficient. Încep prin a face un picioruș scurt. Modelul dantelei necesită un multiplu de 12 piciorușe scurte. Și pentru că este puțin probabil că atunci când termin de lucra piciorușele scurte pe toată circumferința să am un multiplu de 12 piciorușe, voi face grupuri de câte 12 piciorușe scurte despărțite cu două ochiuri de lanț. Prin urmare, acum fac cele două ochiuri de lanț de la începutul grupului. Continui cu 12 piciorușe scurte. Unu, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 12. Acum fac cele două ochiuri de lanț și trec să fac următoarea grupă de 12 piciorușe scurte care îmbracă acest cerc. 1, 2 și așa mai departe pe toată circumferința până ajung de unde am plecat. Sunt aproape de final, am îmbrăcat în piciorușe scurte acest cerc, le-am aranjat cât se poate de aproape ca să nu am spații între ele, să nu se vadă inelul de metal. Și consider că pe această porțiune rămasă îmi mai intră mie fix un segment de 12 piciorușe. Îl fac și pe acesta. Deci am făcut cele două ochiuri de lanț, prins și acest fir de capăt pe care nu l-am prins la începutul lucrului, dar nu-i nimic, că nu-i târziu. Și acum, după cele două ochiuri de lanț, mai fac 12 piciorușe simple. Am făcut 10, 11 și acum îl fac pe al 12-lea. Și am terminat de îmbrăcat cercul de metal. Acest fir de capăt îl voi tăia pentru că a fost suficient de bine prins pe dedesubt și voi trece la următorul rând. Înainte de a trece la următorul rând, tai acest fir de penea
Deci acesta e firul de bumbac și acesta e firul de PNA, pe care îl voi înlocui acum cu un fir de mătase, tot verde, foarte subțire, care îmi dă mie un pic de strălucire, un pic de luciu la această coroniță. Știți că de sărbători ne plac ornamentele strălucitoare. Am atașat acest fir de mătase, care este mai subțire decât firul de PNA, și voi schimba și croșeta. Voi pune o croșetă numărul 2. Încep acum rândul cu numărul 1. Intru pe această buclă formată din două ochiuri de lanț și fac aici un picioruș alunecat. Motivul care se repetă pe aceste bucle este format din două piciorușe duble, un ochi de lanț și alte două piciorușe duble. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, care îmi țin mie locul unui prim picioruș dublu, și vin tot în această buclă și fac al doilea picioruș dublu. Fac un ochi de lanț și mai fac două piciorușe duble, tot aici. Am avut grijă să prind și acest nod în lucru. Și firul puțin așa o să-l prind, după care îl voi tăia. Între două bucle vom avea 3 piciorușe duble despărțite cu câte 2 ochiuri de lanț. Deci facem așa. 2 ochiuri de lanț. Aceste piciorușe duble le fac din 3 în 3 piciorușe simple din rândul anterior. Deci acum număr 1, 2, în al treilea mă duc și fac iar picioruș dublu. 2 ochiuri de lanț, dau după croșetă, 1, 2, 3, aici fac un picioruș dublu. 2 ochiuri de lanț, dau după croșetă, 1, 2, 3, picioruș dublu. 2 ochiuri de lanț, am făcut cele 3 piciorușe, 1, 2, 3, și acum mă duc în această buclă și fac acest motiv. 2 piciorușe duble, un ochi de lanț și alte 2 piciorușe duble. Unu, doi, un ochi de lanț, și acum reiau aceste piciorușe duble despărțite cu 2 ochiuri de lanț, pe care le fac din 3 în 3 piciorușe simple. Mai facem o dată. 1, 2 ochiuri de lanț, mă duc 1, 2, 3 aici în al treilea picioruș simplu din rândul anterior și fac un picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț, mă duc în al treilea, al doilea picioruș dublu, 1, 2, 1, 2, 3, aici îl fac pe al treilea, 2 ochiuri de lanț și reiau acest motiv. 2 piciorușe duble, un ochi de lanț, 2 piciorușe duble.
iar 2 ochiuri de lanț și merg la fel în continuare până ajung de unde am plecat, până aici. Închei acum rândul 1, deci după ce am făcut motivul acesta de 4 piciorușe duble, am făcut cele 3 piciorușe despărțite de câte 2 ochiuri de lanț, am făcut și următoarele 2 ochiuri de lanț și acum închei cu picioruș alunecat în vârful primului picioruș lucrat. Acum, pe fiecare picioruș de la motivul din rândul anterior voi face câte un picioruș dublu, iar în interiorul motivului, pe acest ochi de lanț, voi face 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble. Haideți să facem. Pe piciorușul acesta, primul, fac 3 ochiuri de lanț care îmi țin mie locul unui prim picioruș. Acum mă duc pe cel de-al doilea picioruș și fac aici un picioruș dublu. Mă duc pe mijlocul motivului, sub acest ochi de lanț și fac 2 piciorușe duble. Unu, 2, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble. Deci al treilea și al patrulea. Acum mă duc pe următoarele 2 piciorușe și fac câte un picioruș pe fiecare dintre ele. Sunt în total 4 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 4 piciorușe duble. Acesta este motivul de la rândul al doilea. Merg la următorul motiv. Trecerea dintre motive o fac tot cu piciorușe duble despărțite de câte 2 ochiuri de lanț, dar de data aceasta vom avea doar 2 piciorușe duble. Haideți să facem. Deci după motiv fac 2 ochiuri de lanț. Vedeți, aici am 4 spații. 1, 2, 3, 4. Eu trebuie să fac piciorușele duble pe al doilea și al treilea spațiu. Deci pe primul îl sar, mă duc în al doilea spațiu aici și fac un picioruș dublu, iar 2 ochiuri de lanț. Mă duc în următorul spațiu și fac alt picioruș dublu. Două ochiuri de lanț. Deci am făcut 2 piciorușe, am făcut cele 2 ochiuri de lanț și acum mă duc și fac următorul motiv. Și acesta îl fac ca și aici. Adică pe primele 2 piciorușe ale motivului din rândul anterior fac câte un picioruș dublu. Îl fac și pe cel de-al doilea. Acum mă duc pe mijlocul motivului, sub ochiul de lanț, sub acest ochi de lanț și fac 2 piciorușe duble. 1, 2, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble tot aici pe mijlocul motivului. Acum voi mai face 2 piciorușe duble, câte unul pe fiecare picioruș din rândul anterior. Ultimile 2 piciorușe de la motivul din rândul anterior. Acum fac trecerea dintre motive, adică 2 ochiuri de lanț. Mă duc în al doilea spațiu și fac un picioruș dublu.
iar 2 ochiuri de lanț. Mă duc în următorul spațiu și fac chiar un picioruș dublu. Două ochiuri de lanț și am ajuns la motivul următor, pe care îl fac la fel ca aici. Deci câte un picioruș dublu pe fiecare picioruș al motivului din rândul anterior, pe mijlocul motivului, adică sub ochiurile de lanț, fac 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble, iar pe ultimile 2 piciorușe fac câte un picioruș dublu. Și apoi fac trecerea ca și aici. Continui să lucrez așa pe toată circumferința, până ajung de unde am plecat. Am ajuns la sfârșitul rândului al doilea, fac acum închiderea, pe care o fac cu picioruș alunecat, aici în vârful primului picioruș lucrat. Următorul motiv se compune din câte un picioruș dublu lucrat pe fiecare picioruș din prima jumătate a motivului, deci 4 piciorușe. Pe mijlocul motivului, pe acest lănțișor, fac 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble, iar în a doua jumătate a motivului voi face iar 4 piciorușe duble pe fiecare picioruș din rândul anterior. Haideți să facem. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, primul picioruș, al doilea, al treilea și al patrulea. Am ajuns la mijlocul motivului, intru pe el și fac 2 piciorușe duble. Două ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble. Tot aici pe mijloc. Și acum pe fiecare picioruș din rândul anterior, de pe cea de-a doua jumătate a motivului, voi face câte un picioruș dublu. Și am încheiat motivul. Deci am 6 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și încă 6 piciorușe duble. Acum fac trecerea dintre motive. Voi face 2 ochiuri de lanț. Aici între motive am 3 spații. Voi face acum un picioruș dublu pe cel de-al doilea spațiu, adică la jumătatea acestei treceri. Deci vin aici și fac un picioruș dublu, iar 2 ochiuri de lanț și am ajuns la motivul următor, pe care îl facem la fel ca aici. Deci pentru început, câte un picioruș dublu pe fiecare din cele 4 din prima jumătate a motivului anterior. Intru pe mijlocul motivului și fac 2 piciorușe duble. Două ochiuri de lanț și tot aici pe mijloc încă 2 piciorușe duble. Și acum mă voi duce cu picioruș dublu pe fiecare picioruș din cele 4 care urmează. Deci acesta este primul. Mă duc aici. Pe următorul.
Și acesta a fost cel de-al doilea motiv de pe acest rând. Trecerea între motive am zis că o fac așa. 2 ochiuri de lanț, un picioruș dublu aici pe centrul acestei treceri, deci din cele 3 spații fac un picioruș dublu în al doilea, două ochiuri de lanț și reiau motivul. Mă duc pe primul picioruș din cele 4, fac cele 4 piciorușe, încă 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și 2 piciorușe duble pe mijlocul motivului și apoi următoarele 4 piciorușe duble. Și continui așa pe toată circumferința, pe toate motivele. Am terminat cel de-al treilea rând de motive, îl închei cu picioruș alunecat în primul picioruș lucrat și trec la cel de-al patrulea rând. Acest rând seamănă cu cele din rândurile anterioare, în sensul că vom face câte un picioruș dublu pe fiecare picioruș din prima jumătate a motivului, pe mijlocul motivului fac 2 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble și continui motivul cu câte un picioruș dublu pe fiecare picioruș dublu din cea de-a doua jumătate a motivului. Haideți să facem. 3 ochiuri de lanț care țin locul unui prim picioruș dublu, le fac și pe următoarele 5. Am făcut 6 piciorușe. Acum pe mijlocul motivului, pe aceste 2 ochiuri de lanț, fac 2 piciorușe duble, 1, 2, alte 2 ochiuri de lanț și tot aici pe mijlocul motivului mai fac 2 piciorușe duble. Fac și următoarele 6 piciorușe duble, pe fiecare picioruș din cea de-a doua jumătate a motivului. Am încheiat motivul. Am acum 8 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și alte 8 piciorușe duble. Trecerea dintre motive o fac așa. 2 ochiuri de lanț, pe piciorușul dublu din rândul anterior fac un picioruș simplu, mai fac 2 ochiuri de lanț și trec la motivul următor. Mă duc aici pe primul picioruș, fac cele 6 piciorușe până la mijloc, acum îl fac pe al 6-lea, intru pe mijloc și fac 2 piciorușe duble, două ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe duble. Continui acum cu 6 piciorușe duble. Și am încheiat și acest motiv. Acum fac trecerea dintre motive, 2 ochiuri de lanț, un picioruș scurt pe piciorușul
acesta care este singur din rândul anterior, iar 2 ochiuri de lanț. Și acum trec la următorul motiv și fac la fel ca aici. 6 piciorușe, pe interior 2 piciorușe, 2 ochiuri de lanț și alte 2 piciorușe, urmate de încă 6 piciorușe duble. În total vom avea 8 piciorușe plus 2 ochiuri de lanț plus 8 piciorușe. Și așa mai departe. Fac așa pe toată circumferința până ajung de unde am plecat. Am terminat și rândul acesta. Acum îl închid. Am făcut cele 2 ochiuri de lanț după ce am terminat piciorușele duble. Închiderea o fac cu picioruș alunecat aici pe acest picioruș dublu din rândul anterior. Trec acum la ultimul rând. Fac acum un ochi de lanț, unul singur. Mă duc pe al doilea picioruș din cele 8 de pe partea aceasta a motivului și fac aici un picioruș dublu. În vârful piciorușului fac un picou format din 3 ochiuri de lanț pe care le închid cu picioruș alunecat în vârful piciorușului lucrat. Fac un ochi de lanț, sar un picioruș, mă duc la al doilea, fac aici iar picioruș dublu, picou, închid picoul, un ochi de lanț. Iar sar un picioruș, mă duc în al doilea, picioruș dublu, picou, un ochi de lanț și mă duc acum în al 8-lea picioruș, picioruș dublu, picou, 3 ochiuri de lanț, un picioruș alunecat. Acum fac 2 ochiuri de lanț aici la vârf. Intru pe acest lănțișor și fac un picioruș dublu prelungit. În vârful acestui picioruș fac un picou format din 5 ochiuri de lanț pe care le închid tot cu picioruș alunecat aici în vârful piciorușului dublu prelungit. Și acum în oglindă, 2 ochiuri de lanț și mă duc aici pe primul picioruș de pe segmentul acesta din a doua jumătate a motivului și fac tot așa un picioruș dublu, picou format din 3 ochiuri de lanț, închid picoul cu picioruș alunecat. Un ochi de lanț, sar unul, mă duc în al doilea, picioruș dublu, și merg așa pe tot segmentul acesta format din cele 8 piciorușe. Se vor forma iar, ca și aici, 4 piciorușe duble cu picou în vârf. Deci am făcut un ochi de lanț, sar unul, mă duc în al doilea, picioruș dublu, acum picou, un ochi de lanț și merg în continuare. Am încheiat cele 4 piciorușe, acum fac un ochi de lanț, mă duc pe piciorușul acesta dintre motive din rândul anterior și fac un picioruș alunecat, un ochi de lanț și reiau motivul acesta. Adică mă duc în al doilea picioruș din cele 8, picioruș dublu, picou format din 3 ochiuri de lanț, am făcut 3,
fac ochiul de lanț, acum îl fac și pe cel de-al patrulea. Sunt la vârf, fac acum 2 ochiuri de lanț. Pe vârful motivului fac un picioruș dublu prelungit. Fac un picou format din 5 ochiuri de lanț. Acum, pentru că sunt în vârf, fac 2 ochiuri de lanț. Mă duc în primul picioruș de pe latura aceasta cu cele 8 piciorușe. Fac picioruș dublu. Fac picoul. Un ochi de lanț și reiau la fel ca și pe partea aceasta. 4 piciorușe duble cu picou în vârf, iar când ajung aici între motive, după ce am făcut ochiul de lanț, intru cu picioruș alunecat și reiau motivul. Fac așa pe toate motivele până ajung aici, unde închei tot cu picioruș alunecat. Am ajuns la sfârșitul rândului, închei și acest ultim rând, încheiere pe care o fac cu picioruș alunecat, aici de unde am plecat. Mai fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Trâng puțin firul și acum acest fir îl voi ascunde pe dedesubt cu acul. Așa arată coronița acum înainte de fixare. Și așa arată coronița acum după fixare. Acum urmează să împodobesc această coroniță. Pentru ornat folosesc această decorațiune de brad, pentru care vă las tutorialul în descriere, linkul tutorialului. Voi folosi și această steluță, care este superbă, după părerea mea, chiar spectaculoasă, și intenționez să fac un tutorial și cu această steluță. Și mai folosesc o fundiță, al cărui material este un voal brodat pe un suport de mătase. Am fixat toate aceste ornamente pe coroniță. Steluța și fundița le-am lipit. Eu le-am lipit cu pistolul de lipit. Dacă nu aveți pistol de lipit, se poate folosi orice altă soluție de lipire instant. Această decorațiune am legat-o cu niște fire din lurex nud. Am vrut eu să fie cât mai transparente, dar tot se observă puțin. Fixarea am făcut-o aici în vârf, de flacăra lumânării și de partea cea mai de jos a steluței. Pur și simplu am introdus un lănțișor pe care l-am legat și apoi chiar l-am lipit puțin ca să nu se desfacă. Iar aici, pe dosul coroniței, în partea cea mai de jos a decorațiunii, am prins aceste fire în 3 locuri. Fixarea s-a făcut astfel mai bine. O dată sus și în 3 puncte jos. I-am făcut și o agățătoare din lurex. Aceste capete le-am lăsat mai mari, pentru că lurexul se desface, nu se înnoadă foarte bine, și le-am lipit și pe ele cu silicon, cu pistolul de lipit. Acest nod nu se va vedea pentru că este pe dosul lucrului și sunt sigură că astfel agățătoarea ține bine, nu se va desface și este destul de solidă. Acesta a fost tutorialul pentru această coroniță. Eu sunt foarte încântată de ea. Sper să vă placă și vouă această coroniță. Acum eu vă doresc o zi frumoasă, spor la lucru și vă aștept cu drag și la alte tutoriale. Pe curând!